That's very fucked up. Da? Așa că... Da, hai să trecem la discuție. Știți că eu am boala mea psihică, terapeutică, care o am eu, care sunteți noi. Hai să vă explic. Da? Ca să vă fie mult mai redresabil și mult mai ușor de digerat situația, da? Deci, eu pe vechile mele pe vechiul meu canal, care s-a dus din cauza fututului de Google, întrebări goofy, la mea challenging-uri, căcaturi de genul, știți voi toate cele. Iar de regulă, întrebarea care este cea mai interesantă, să-i spunem noi așa, sau cea mai amuzantă, sau cea mai creativă, da? Poate să ajungă subiect de vlog, da? Deci subiectul respectiv, da? Deci nu știu, să zicem că avem... Bună dimineața, suntem live. Revenim cu cazul șocant de la Constanța. Ieri am încercat, am avut o tentativă să intrăm în contact direct cu suspectul, dar am avut defecțiuni tehnice. Astăzi am revenit cu imagini halucinante, șocante, chiar predate de MEAI, de forțele speciale de jandarmerie care au avut parte, au efectuat, de fapt, mai bine spus, un raid la o locație suspectă că ar putea fi acolo găsit suspectul nostru. Da, cu mai multe detalii vom reveni. Până atunci, haideți să vizionăm aceste imagini de la raidul care a luat loc în această seară. Acest raid a fost condus și organizat de locotenentul Claudiu și capitanul Andrei, oameni ai legii, oameni care promit siguranța și încrederea publică, care își fac datoria și ne înclinăm în fața domnilor sale. Vă mulțumim pentru serviciu, vă mulțumim că ne țineți străzile în siguranță. Vom avea și niște mesaje din partea lor, ce opinie au ei, ce cred ei personal despre acest infractor, acest individ care evident este instabil emoțional și psihic, care e un pericol public pentru societate. Din nou, vă readucem la cunoștință. Dacă îl vedeți, nu ezitați să sunați la 112, numărul unic de urgență. Sierra 1 reporting, I have an unknown contact. Ok, da, deci fiți pe fază. Da, mă, că pe voi a fost... Mască! Ce dai? Nu știu să ajut! Bă, handicapatule, tocmai vreau să spun că îmi cer scuze, n-am vrut. Drop your weapons! Do it! Drop your weapons! Get those hands! Bă, ce... Parcă erai golan. Ce-ai făcut? Păi, sunteți proi sau care-i treaba? Să sinucis.
Bă, bă, ești handicapat? Ce s-a întâmplat, Alex? Multiple SWAT units responding code 3 to command post at 29th and Arlington. Barricade hostage situation. Băieți, după asta avem și urmă. Oh! Ba, atunci hai să terminăm mai rapid. Ce ai făcut, Alex? Au tras în mine, bossule. Nu contează. Ești probabil ceva ciudat acolo. Și mi-e frică. Ce? Allahu Akbar! What? Fucking da! Ți-am zis să nu intri pe nicio ușă. E ușa asta, nu? Cu ce patru? Da, și scuze. Oh, what the fuck? L-am pierdut pe Claudiu. Alex! Stai că încerc să le dau grenadă. Alex, ești... Ce? Lasă-mă să mă uit în... Fuck you. Mă uit aici. De asta e mai ușor de terminat. Așa. Hei! Sărac. Scuze-i, Claudiu. Police! Până ce casual vine. Andrei, dă-i restart și gata. Gata. Ah, hello! 16 Adam, this is BCC. Adam, boy, and truck 1 responding code 3 to Fresno Street Station. Wow, incredibil. Ne-am întors în studio. Da, după cum ați văzut din imagini, forțele de ordine au încercat în această seară să-l rețină pe suspect. Din păcate, eforturile lor n-au dat roade. Suspectul Eddie Edward Saian, intituit Saianul din Constanța, care a dat această spargere triplă la un ATM cu aparent complici de tot felul, posibil chiar și ostatici care nu au fost încă găsiți sau depistați de forțele de ordine. Avem în exclusivitate niște mesaje trimise de către șeful MEAI al Parlamentului, Mâțu Motănescu, și niște mesaje trimise de capitanul Andrei și locotenentul Claudiu. Haideți să vedem ce opinie au ei despre acest caz și la ce ne putem aștepta pe viitor. Rămânem în continuare în contact cu forțele de ordine. Vom încerca să vă aducem un raportaj cât de transparent posibil. Din nou, dacă îl vedeți pe suspect, asta este imaginea sa, profilul suspectului. Nu ezitați să sunați la 112, este înarmat, periculos, păstrați distanța. Revenim, avem aici un mesaj de la șeful MEAI, Mâțu Motănescu, care zice: în opinia mea personală, acest individ este un pericol pentru societate, voi dispune toate resursele capabile ale statului, voi impune toate mecanismele legislative ca dreptatea și justiția să își facă dreptul. Vă mulțumim, domnule Mâțu Motănescu. Mai departe trecem la un mesaj de încurajare, aș putea spune, de la capitanul Andrei. Eu și oamenii mei nu vom dormi, nu ne vom odihni până nu îl vom prinde pe acest individ. Va regreta că a pus
în aplicare acest plan. Un alt mesaj pe o notă mai agresivă de la locotenentul Claudiu, care citez: când voi pune mâna pe el, îl va lua mama dracului, cât crede că poate să stea ascuns. Îl vom prinde, o să vadă el. Da, asta au fost și mesajele și opiniile lor, aparent personale, despre acest caz. Pentru mai multe detalii și știri, rămâneți la PRD News Report aici live. Am fost gazda dumneavoastră, Alex. Până data viitoare, aveți grijă de voi. O zi bună, la revedere!